Salutare tuturor și bine v-am revenit la un nou unboxing! Astăzi vom face unboxing la două kendame de pe Sweets. Una pentru mine și una pentru finul meu. Da. Mă să aduc foarfeca. Bun, deci am adus foarfeca și haideți să începem să tăiem bison. Bun. Ne-am comandat două ciocane de pe Sweets, noile kendame. Unul verde și unul roz. Bine, nu știu care încă să mi-l aleg eu. Deci prima oară avem ăsta roz. Foarte frumos. Bun. Și avem piesa asta în final rotăm. Și mai avem și asta verde. Dacă mă uit bine, aș alege pe... Ambele sunt faine, nu știu pe care să o aleg. Nu știu pe care să o aleg. Are să aceleași. Pe care să o aleg? Ziceți-mi că nu știu pe care să o aleg. Bine, o să o aleg pe... Nu știu pe care să o aleg! Ah, că mor! Da, aleg pe cea roz. Sau nu știu. Da, aleg pe cea roz. Bun. Acum deschidem asta. Scoatem kendama. Era să se ducă o kendama jos. Scoatem kendama, o lăsăm mai la o parte. Să trecem mai târziu la ea. Și da. Bun, deci avem aici sticăre, ață de rezervă albă. Și hai să trecem la kendama. Aici sunt niște chestii. Aici sunt canuri, aici este o pisică, aici două canuri cu o pisică înăuntru. Aici scrie Sweets, kendama nu este broken shape, nu știu fix ce shape este. Este el. Ok, bine? Și bevelul are mare. Și hai să vedem și... Are rulment de fier. Are balance hole mare, cât china. Bun, și cam atât a fost și da. Pa. Like și subscribe.